Tiroida este o glandă care reglează metabolismul. Modificările în greutate sunt unul dintre principalele semne ale problemelor tiroidiene. Tocmai din acest motiv enumerăm principalele diferențe dintre hipotiroidism și hipertiroidism. Potrivit unui studiu publicat în Institutul Național de Sănătate, Statele Unite, glanda tiroidă nu reflectă doar greutatea, dar pot apărea și alte modificări care pot să nu fie resimțite, mai ales în stadiile incipiente ale afecțiunii. Simptome care ar putea indica probleme cu tiroida: sensibilitate, oboseală, schimbări bruște de dispoziție, piele uscată, constipație, slăbiciune musculară, protuberanță pe partea din față a gâtului, palpitații mai evidente decât în mod normal. Dacă aveți unul sau mai multe dintre aceste simptome, este bine să le aduceți la cunoștință medicului dumneavoastră pentru a exclude orice probleme cu hipotiroidismul sau hipertiroidismul. Mai jos enumerăm principalele diferențe. Hipotiroidismul. Această afecțiune se caracterizează prin faptul că glanda tiroidă funcționează mai lent, astfel încât principala caracteristică este creșterea în greutate fără un motiv aparent. Se simt apoi simptome precum oboseală extremă și epuizarea, care ar putea fi considerate o consecință a activităților zilnice. Este important să diagnosticați hipotiroidismul din timp, pentru a preveni agravarea simptomelor și afectarea vieții de zi cu zi. Cu hipotiroidism, glanda tiroidă se umflă și devine mai vizibilă, fața se umflă, pielea se usucă, se simt sensibilitatea musculară și pierderea memoriei. Hipertiroidismul. Această condiție este exact opusul celei anterioare și, prin urmare, se caracterizează prin pierderea în greutate fără un motiv aparent. Glanda tiroidă funcționează mai repede, provocând pierderea bruscă în greutate. De asemenea, poate provoca modificări ale inimii, cu bătăi rapide ale inimii, tahicardie și dureri în piept. Anxietatea și nervozitatea sunt, de asemenea, simptome asociate cu o funcționare a tiroidei mai accelerată decât în mod normal. Transpirația, tremorurile, insomnia și temperamentul scurt sunt alte simptome asociate cu această afecțiune. Cunoașterea diferențelor dintre hipotiroidism și hipertiroidism este importantă pentru a putea recunoaște toate simptomele la timp și a le aduce în atenția medicului.